În curând vor începe studiile clinice pentru un nou vaccin anticovid ușor de administrat prin simpla aplicare a unui plasture și care ar putea să ofere imunitate pentru o perioadă mult mai lungă de timp. Dacă anticorpii produși de vaccinurile anticovid aflate acum pe piață se lipsesc de virus și îl împiedică să infecteze celulele, limfocitele T din serul produs de Emergex vor identifica și ucide celulele infectate. Și vaccinurile existente acum produc un răspuns imun al celulelor T, însă la o scară redusă. Nu l-am folosit și eu nici nu cred în COVID. Asta e făcută exact o armă bacteriologică, cum era pe vremea când am făcut o armata cu 40 de ani în urmă. Te băga în corte gazat, vedea cât reziști, știa ce mască să-ți dea. Ăștia acum e pur și simplu un război al miliardarilor. Să arate că poate să comande toată lumea. Atâta e. Nu e altceva. Deci ăștia anticovidul, toate care sunt, erau făcute și le-a scos după ce au făcut boala. Părerea mea personală. Nu cred că e eficient. Nu. Deci n-ați încercat? Păi da, n-am găsit. N-am încredere. Uite, am încredere în vaccinurile astea, că am făcut întotdeauna, astea sunt eficiente. Vaccinurile disponibile la acest moment oferă o protecție limitată ca timp, motiv pentru care au fost introduse dozele booster. Vaccinul Emergex acționează diferit. Celulele T ucid celula infectată înainte ca aceasta să apuce să multiplice virusul. Asta se traduce, cel puțin în teorie, printr-o imunitate mai îndelungată, poate chiar și de zeci de ani, și ar lupta mai eficient cu noile tulpini ale virusului. Un plasture? Numai să dea randament în România, adică în toate țările, nu numai România. Indiferent, orice medicament, dacă e nou venit, probabil că o să fie și bun pentru populație. Vaccinul ar urma să fie administrat prin aplicarea unui plasture de mărimea degetului mare, cu micro-ace prin care este injectat serul în doar câteva secunde. Dozele pot fi păstrate până la 3 luni la temperatura camerei, spre deosebire de alte vaccinuri care au nevoie de condiții speciale de transport și depozitare.